No, scoate-o, Cătălin. Și mai e una cale. Ia, mai este una. Mai mare? Nu, ia ci. Aveți să nu calci? Nu. Asta o țin eu. Da. Și asta o dus tu. Da, dar bag-o în plasă, știi că dacă nu se rupe. Tati, n-au, că eu o țin asta. Bag-o în plasă. Bagă-le pe amândouă, că le rup scapul. Tati, asta o țin eu. Nu, bag-o în plasă, tati, că se rupe. Dar mai este una. Unde? Ia acolo. Pe mare. Stai să vedem. Stai să vedem. Nu e o. Ce mare. Grande. E așa și aici mai este un puiuț. Mă bagă-le să nu le rup scapul. Tati, fă-mi o poză cu ele. Așa. Pac! S-a făcut poza. S-a făcut. No, bagă-le în plăsuța.